Salutare, oameni frumoși! Am revenit, astăzi o să facem un nou video cu Jogger-ul. O să facem ceva ceea ce unii dintre voi au cerut, și anume o să măsurăm decibelii, deci să vedem cât de zgomotos este înăuntru în mașină la o viteză de rulare normală, undeva la un 80-100 și după aia la viteze mai mari pe autostradă. Plus de asta o să încerc să fac un test de accelerație de la 0 la 100, de la 80 la 120, să văd cum o să-mi iasă. Și aici trebuie să fim atenți că dacă avem modurile astea diferite de condus, în modul B sau în modul D, de exemplu, chiar și în modul Eco, o să avem un răspuns diferit al accelerației. Să văd ce reușesc să fac, ce o să-mi iasă și cât de bine o să vă prezint și vouă. În rest, uite ce frumoasă e. Asta e avantajul ei. Forte, atu e forte, designul ăsta chiar e frumoasă. În rest o să mai vorbim și despre minusuri. Dar deocamdată, pentru a ne atinge scopul, pentru ceea ce vrem să facem astăzi, haideți înăuntru. Deci începem testul. O să încerc să fac acum prima dată de la 0 la 100, să vedem cum merge. Da, deci acum cred că o să fie un factor foarte decisiv și important faptul că e frâna de mână electrică activată. Probabil că acolo se va pierde o secundă, o fracțiune de secundă până pleacă după loc. Dar o să vedem, facem un test acum să vedem, ok? Numărăm 1, 2, 3, go! ...65, 70, 80, 90, 100. Un stop. 11 secunde. Am spus, da? Ați văzut la început a fost în primul rând frâna de mână și după care un alt factor foarte important a fost faptul că a pierdut aderența, fiind ud jos. Dar mai facem încă o dată. O să încerc fără frâna de mână. Să nu fie activ. Da, iar s-a activat frâna de mână. Așa. Acum suntem în modul D. Deci nu e frâna de mână activată. Încă o dată 0-100 fără să avem frâna de mână activată și să vedem dacă pierdem sau nu din nou aderența. Deci 1, 2, 3, go! 75, 82, 88, 94, 100. Cât a fost acum? 10 secunde, da? Producătorul spune 9,9. Deci, cam acolo suntem. O să mai fac încă o dată, pentru că ați văzut că am pierdut aderența și asta din cauza că nu am avut roțile drepte. Sperăm că nu mai pierdem aderența de data asta. Hai să vedem. Hai să încercăm. Poate ne iasă până la urmă. Așa e că nu te pricepi. Bun, avem roțile drepte. Suntem în modul D. Fără eco. Bateria nu e încărcată. Dar hai să vedem ce iasă de aici. Deci încă o dată. Test 0-100. Numărăm. 1, 2, 3, go! Iar am pierdut aderența, a plecat foarte greu, până a intrat în modul termic a durat ceva. 80, 90, 100. 10 secunde, da, deci asta e. Dacă îți dă de 2 ori la fel, iar dacă a pierdut aderența la început, asta e, 9,9 spune producătorul. Deci ne încadrăm. Acum o să mergem pe autostradă și o să facem 80, 120 și o să facem și măsurarea zgomotului, să vedem câți decibeli avem înăuntru. Pe autostradă o să facem, de exemplu, de la 80 la 120, o dată în modul D, fără eco, și o dată în modul BE, cu regenerare, să vedem diferența. E bine că nu avem limitare de viteză. Aici filmează, nu? Deci,
Stăm, încerc să o duc la 80, să o țin așa și după aia o să urcăm brusc la 120. Deci suntem undeva la 80. 1, 2, 3, go! A durat puțin până a intrat motorul termic, dar acum merge. S-a schimbat odată. 120, stop. 7 secunde. Foarte puțin. Mai facem aceeași fază odată în modul B. Cu toate că e impropriu să fac lucrul ăsta, dar totuși vreau să văd diferența. Pentru că pe autostradă nu o să conduci în modul B niciodată. N-ai pentru ce. Bag în modul B, de avem o frânare mai puternică și răspunde puțin mai greu și o ducem jos la 80. Și 1, 2, 3, go! 111, 15, 22, stop! Tot 7 secunde, deci nu prea pare a fi diferență. Deci am făcut 9,9 secunde, 10 secunde, da, 10 secunde 0 la 100 și 7 secunde de la 80 la 120. Acum ați auzit și zgomotul când intră motorul termic și tu ești cu pedala la podea, normal că se aude foarte tare. Dar acum o să facem decibel test și mergem normal 90 la oră. O să punem pe tempomat 90. Avem 67 de decibeli acum cu motorul termic pornit la 90 la oră, da? Deci asta e mai mult decât acceptabil, da? Cu tot zgomotul luat la pachet, cu motorul, cu zgomotul de la trenul de rulare, cu zgomotul de vânt, da? E un pic de vântuleț astăzi. Bun, acum o să urcăm la 100 la oră, să vedem câți decibeli avem acolo. Avem 101, punem exact la 100. Motorul termic e mai turat acum pentru că a trebuit să carce bateria. Acum stă constant. A rămas la aceiași decibeli, da? 67 de decibeli, asta e mai mult decât acceptabil. Acum o să urcăm la 120, să vedem acolo câți decibeli avem. Acum a crescut pentru că s-a saturat motorul. Deci avem la 120 la oră între 70 și 74 de decibeli. Acum spuneți voi singur dacă e ok sau dacă nu e ok. Bun. Urcăm la 130 și vedem acolo câți decibeli scoatem. Bun, suntem la 130, rămân aceiași decibeli undeva la 70. Acum cred că va trebui să frânez puțin să văd cum vine asta din stânga mea. Deci avem motorul termic pornit la 130 la oră, bineînțeles, cu zgomotul de la trenul de rulare și cu zgomotul de la vânt, puțin peste 70 de decibeli. O să urcăm și la 140 la oră, să vedem acolo câți decibeli avem. Acum o facem imediat. Avem 77 de decibeli acum, pentru că motorul urlă foarte tare. Da? Deci undeva la 70, puțin peste 70 de decibeli, nu ajunge la 80 de decibeli. Da? Încercăm în 150 scurt să vedem câți decibeli ne bagă. Acum e turat motorul și puțin a fost la 80 de decibeli. Deci la 150 la oră joacă între 70 și 80 de decibeli, mai mult nu. Bun, cred că ar trebui să o las mai moale, deci la 150 la oră merge constant. Nimic deosebit. Hai să-i dăm scurt 160. Da.
80 de decibeli cu greu atingi. Nu e mare lucru. 160 și mai mult nu o să o calc pentru că nu vreau să mă compromit. Da. Deci undeva la 80 de decibeli avem acum, la 160 la oră. Acum decizia voastră. Dacă e bine sau e rău. Reducem viteza. O scot pe tempomat. Și cam asta ar fi pentru astăzi. Să vedem ce o să mai doriți voi să auziți, să vedeți, doar scrieți-mi și o să încerc în măsura în care pot și mă pricep să fac mai bine apoi. Până data viitoare, mulțumesc pentru timpul acordat, mulțumesc că mă urmăriți. Haideți cu un like la videouri, cu un subscribe, cei noi, și un share, de ce nu? Sugestii, critici, ca întotdeauna, la mine criticile sunt binevenite, negative, pozitive, învăț odată cu voi. Până data viitoare, un an nou fericit, toate cele bune, vă salut!